Bună dimineața, la Moș ajung. Bună dimineața, la Moș ajung. Le dați tot. Nu mai poate să... De 3 zile tot, de 3 zile tot venim, de 3 zile tot venim, țara-i bună, țara-i bună lui Crăciun. N-auzim cocoși cântând, n-auzim cocoși cântând, țara-i bună, țara-i bună lui Crăciun. Numai oameni veselindu, numai oameni veselindu, țara-i bună lui Crăciun. Veselindu, vesel mai... Mai zile din nou o dată să văd dacă le știe ca lumea. Stai așa că era aia. Stai așa să-mi aduc aminte. Aoleu. Această zi. Nu, stai așa că era aia. Steaua sus răsa, la sus răsare. La mult înțelepciune. Uite și de ce el, că îmi cânti mie ceva. Acum la tine. Să-mi face un cânt. De-aia. M-am avut în cameră. Mâine anul se înnoiește, plugușorul se pornește și începe a colinda pe la case aura. Aho, copii! Aho, copii! Mânați voi și urați flăcări! Cum zice Stoica? Aho, copii! Hai la întâlnire, deci de 3 ori. Fac eu! Păi niciodată. Fac eu! Dar zi repede, așa... Zi, mă! Dar nu-i pasă ca mâine să zică. Zi, mă, tu repede, că și tu zici tu. Să ca și-mi zice, mă? Nu e Știi cât rău cu el, am mâncat, stăteam, au pus ăștia alea, care treptele alea, știi? Nu, cântă ceva, hai că zici pe aia, lasă-mă, cântă. O maneaua ceva. Cântă, mă. Da, mă, Bagă-mă maneaua cu doamne, bagă ceva. Doamne miluiește, la drum prin de pește. Da, sigur că nu. Dar mai te pui important, zici ca și mâncat. Ascultă-mă pe mine ce spun. Eu